Salutare, dragii mei! Astăzi revin cu o nouă lucrare de-a mea. Este vorba de un stan confecționat dintr-o pânză cu sute de mine personal. Este o pânză în 3 straturi. Pe ambele părți am folosit pânză naturală din bumbac, iar pe mijloc am folosit asemenea pânză. Este o lavetă simplă de bucătărie, testată de mine în diferite lucrări de ale mele, care s-a recomandat destul de bine. Inițial am făcut o pânză de 80 pe 1,20 cm. Am fixat toate straturile în sandwich, le-am fixat cu ace de siguranță și am proces la cusut. Sunt efectuate cusuturi cu distanță de 1 cm între ele. Pentru a fixa mai bine pânza am efectuat câteva cusuturi și orizontale. Am croit stanul și pentru un finisaj mai acuratist și a închide toate marginile, am folosit o pânză de o culoare mai deschisă și s-a primit un stand destul de atractiv. Iar cereașa de pe tort este că el este pe două părți, poftim. Este așa și poți să-l folosești și pe partea verso. Și ai un alt stan pe care poți să-l porți cu totul la alte haine. Este destul de practic și destul de util pentru că este din pânză naturală și îl poți folosi în orice anotimp. Poți să-l folosești la pantaloni, la fustă, cu o bluză subțire, cu un pulover mai grosuț și te vei bucura oricând. Priviți cât de frumos este acest stan. Dacă v-am inspirat și vă place și vouă, puteți să-l confecționați cu drag pentru voi. Mulțumesc!